Anterior în orășelul Leneș. Hei, prieteni, să ne construim propriul muzeu în oraș. Muzeele par interesante. Au găsit ceva plictisitor de făcut? Mi-l poți da pentru muzeu? Robbie plănuiește să fure cristalul lui Sportacus după ce Stingy l-a împrumutat pentru muzeu. Ce-i asta? Ce scrie? Aceasta este statuia primarului și o donăm pentru muzeu. O statuie de-a mea! Robbie se deghizează într-o statuie după ce i-a dat lui Sportacus un măr cu zahăr. Hai, orășelul Leneș, unde ziua mea a început. Totul e pe jos în orășelul Leneș, avem atâtea de făcut. Orășelul Leneș. Pantera purpurie, partea a doua. Wow! Așa arăt eu? Ei bine, unchiule, e ceva mai greu decât tine? Bineînțeles, statuia este în întregime din bronz. Da, bronz! Da! Fiți atenți! Vă rog, camera în care avem cristalul prețios pe care l-am cumpărat pentru muzeu este deschisă publicului. Pășiți mai în față, mai aproape. Da. Stop! Wow! Vă rog, în spate, în spate. Spate. Hai. Pixel, Verificat? sistemul de securitate, te rog. Mă ocup. Wow! Lasere. Milford, este aproape 2 și Sportacus trebuie să ajungă. Trebuie să fim pe poziții în față să întâmpinăm pe oaspetele nostru extraordinar. Extraordinar? Ce a făcut? Prostuțule, urmează-mă! Vin acum! Bine, prieteni, să pregătim totul pentru ceremonie. Eu să rămân mergem. aici. Eu nu las sub nicio formă cristalul prețios nesupravegheat. Bine, Stingy. Haideți, prieteni, să pregătim totul până nu ajunge Sportacus. Da! Haideți, amici. Venim! Ce lasere tari, Pixel! O să fie grozav! Ce emoționant! Ce frumos! Milford! Panclică de oficiere? Ai exersat tăierea? Trebuie să exersez? Sigur, Milford! Nu ne dorim un accident la tăierea fundei! Cu siguranță nu! Treaba unui paznic nu se termină niciodată. Stingy trebuie să fie mereu la datorie, păzind cristalul cu prețul vieții. Trebuie să simt tot timpul Și să fiu acum pregătit. să scăpăm de Orice băiețel! miros, orice sunet, stau de pază. Asta va merge. Nu va scăpa nimic. Doar 3! Foarte atent și nu va distrage nimic atenția. A sunat ca o monedă. Nu, trebuie să rămân aici. Să am grijă de cristal. Doar eu sunt cel care stă în cristal și tot felul de răufăcători care doresc să îi pună gând. O altă monedă. Trebuie să o găsesc. Am auzit. Poate aici? Unde e? Unde e? E pe aici, pe undeva. O simt. Da! Trebuie să o găsesc. Am auzit. Veche, 1971, din aur. Nu! Cu avânt? Da! Mai bine! Acum trebuie să găsim niște foarfeci, pentru că degetele nu taie. Lasere stupide! Trebuie să fie o cale să trec de asta.
Cristalul! Vin! E telefonul tău? Cred că da. Se aude tare. Da, este. Ce s-a întâmplat? Cristalul e aici? Trebuie să opresc sistemul de securitate. Alarmă oprită. Ce? S-a oprit? Ce era? Să mai sune o dată? Da, cred că da. Laser pornit. Haideți, prieteni! Stingy, ce s-a întâmplat? E totul în regulă? Da. Am auzit alarma. Da, doar o testam. Dar sunteți și voi aici să vedeți că este în regulă cristalul. Dar de ce nu mai e cristalul acolo? Haide, Trixie! L-am prins! Amuzant. Scuze! Haide, prieteni, totul e bine. Haide, trebuie să terminăm, avem treabă. Să mergem! Ce glume au. Nu-i de mirare că părinții sărăcesc. Copiii sunt așa de costisitori. O altă monedă. Trebuie să o am. Trebuie să existe o cale. Trebuie să fie un buton pe aici, pe undeva. Nu pot sări peste. Cristale, vin după tine. Pe aici trebuie să fie. Nu. Oh, Doamne! Strălucitor. Dar nu e monedă. Trebuie să o găsesc. Unde e? Unde e moneda? Cristalule, ești al meu. Unde e moneda? O văd! Da! Haide, încă puțin. Există o cale pentru a orfă-o Stingy. Am reușit! Am găsit-o! Prețioasa mea monedă! Totul este gata, prieteni? Nu! Se întorc! Trebuie să mă întorc! Trebuie să o ascund în buzunar. Trebuie să ne grăbim. Totul este gata. Este ora 2 și muzeul este oficial deschis. Sportacus trebuie să sosească. Da, și totul arată superb. Ce-a fost asta? Ce? Oh, nu! Ce? Curent? Ce? Cash? Capere? Ce? Cristalul! Nu mă mai păcăliți. Nu, Stingy! Cristalul a dispărut! Uite din nou! Trebuie să luăm cumva! Unde e? Stingy! Unde e cristalul? Da, cred că se aude dinăuntru. Ne-am uitat telefonul înăuntru. Nu, este alarma. Ce ne facem? Doamne! Incredibil! Ce e asta? Unde e? Primarul Milford! Unde s-a dus? Unde? Ce se întâmplă? Nu vreau să cred! Sportacus, răspunde Sportacus. Cineva are probleme. Sportacus, trezește-te. Ești oropit de la zahăr.
Îți trebuie bomboana sportivă acum. Trebuie să-ți atingi zecele de pe piept. Opresc alarma! Ce-am făcut? Ce se întâmplă, copii? Primarule, a dispărut cristalul! A dispărut cristalul? Nu s-a întâmplat ceva mai rău în oraș? Da! Nimeni nu o să mai observe ținuta frumoasă! Trebuie să-l găsim! Haideți să Calmați-vă cu toții! Calmați-vă! Trebuie să-l găsim! Trebuie să fie de aici, pe undeva! Unde e? Unde e? Știu că e buzunarul cuiva. Ar al cui? Calmați-vă! Da, stați, trebuie să ne gândim. Avem nevoie de cineva să ne ajute. Poate un inspector. Un inspector. Știu exact ce am de făcut. Ați chemat cumva un inspector? Ce rapid! Este suspicios, lipsește un cristal. De unde știi? Oh, da! Este treaba mea să știu, așa cum știu, că băiețelul a plecat urmărind o monedă. Nu, Stingy! E adevărat! Un mister. Un mister? Nimeni nu pleacă până nu găsim indicii. Asta să vă fie clar. Ha, vedeți? Vedeți? Totul este închis. Este scena unui mister. Misterios. Da, un mister. Hei, da, cristalul era acolo și apoi nu a mai fost! Interesant. Da! Da, dar ceea ce este și mai interesant este că l-ai în buzunar. Ziggy, nu se poate mai putut! Ce? Eu? Stați puțin! Eu nu am decât acadeaua asta în buzunar! Păi, la asta mă refeream. Hoțul a încercat să-l ascundă în buzunarul tău, dar nu a încăput și de aceea această fată Ștefania l-a furat și l-a pus în buzunarul tău. Dar nici nu am buzunare. E adevărat? Am doar o gentuță. Da, și ce ai în ea? Păi, doar o coardă. Da! Exact ce îmi trebuie Oare? pentru a elucida crima. Crima? Mă concentrez. Se concentrează sărind! Ce crezi că faci? Te bagi peste investigația mea? Un detectiv excelent? Este o operațiune foarte importantă. Hei, ce faci? Mă ataci sau nu am înțeles? Ce-i cu tipul ăsta? Ce-ai făcut? Ce faci? Uite ce ai făcut! Vezi? Să pun la loc? Da, aici. Păi, mi-a dat o gheară, adică o idee că tu ești cea care a furat buzunarul în care se afla cristalul. Față de buzunare în care se află cristale. Trixie? Cum poți fura un buzunar? Vorbești ca un adevărat infractor. Fii atent! Distruge tot? Păi, dacă tu nu l-ai furat și nici tu nu l-ai furat, atunci tu trebuie să-l fi furat. Singurul lucru din buzunarul meu este supercalculatorul meu 3000. Vreau și eu unul. M-am uitat peste tot. Nu l-are nimeni. Am controlat pe toată lumea, în afară de el! Tabloul? Da, el! Bărbatul din ramă! Nu cred că a fost Unde el. te aflai tu, bărbatule din ramă? Unde erai în noaptea cu pricina? A luat o razna? Tăcerea incriminează. Deci, omul din ramă este vinovat. Oh, nu! Oh, vai! Uite ce ai făcut. Acum trebuie să investighezi din nou. Pe bune! Oh, Din nou? Pe mine nu m-a investigat?
Exact. Am făcut asta pentru ca tu să te dai de gol. Golește buzunarele! În acest buzunar este moneda rușinii. Este moneda mea. Stiggy? Nu, adică nu. Am vrut să zic celălalt. Păi aici nu e nimic, cu excepția cristalului. Cristalul? Stiggy! Ce ai făcut? Dar nu e al meu. Vinovat! Cazul a fost rezolvat. Ia-o asta ca probă. Și tu ai dreptul să taci. Tot ce spui nu va fi ascultat pentru că ești copil. Da, dar este al lui Sportacus. Da! Spartacus! Da! O, Doamne! Încercați să-l furați din nou? Nu aveți rușine? Și tu? Tu ar trebui să iei pe copii la o lecție despre legi. Da, Milford? Da, domnule. Lege? Bravo, Stingy! Acum nu o să avem niciodată un muzeu. Sportacus, poți să o faci. Ții minte? Este mereu o cale. Nu înțeleg. Chiar nu am furat cristalul. Eu te cred, Stingy. Ceva foarte ciudat se întâmplă aici. Veniți, copii. Da. Oh, stai! Ce? Stai! Știam că ceva nu e în regulă. Statuia lipsește. Pașii duc spre cristal. Cineva a fost aici. Oh. Haideți, prieteni! Bine! Suntem în spatele tău, Ștefania! Ne scapă! Oh, nu! Energie recapătată. Ăla nu e cristalul meu? Sportacus, avem nevoie de ajutor. Inspectorul a furat cristalul. Haideți, prieteni! Bine! Hai! Vin acum! Ștefania, bomboanele sportive te ajută! Prinde! Am prins! Uite-l! Trebuie să ascund cristalul. Aici. Nu, aici. Îl pot ascunde acolo. Aha! Stop! Încetează! Încetează! Coboară! Pleacă de aici! Îl împinge! Pleacă! Ce tot faci? Ce face? Nu pot să mă uit! Da, bravo! Este cristalul meu! Trebuie să-l salvez! Cristalul meu! Vagonul îl pot folosi, da? Trebuie să-l salvez! Hai, Stingy! Poți să o faci! Trebuie să-l iau! L-am prins! Da? Bine! Bravo! Foarte bine! Cât pe ce? Am reușit! Da! Bravo, Stingy! Foarte bine, Stingy! Robi putrezitul! Iar el! Inspectorul! Nu ești inspector! Mereu el! Poftim, Sportacus? Mulțumesc, Stingy. Te-am dezamăgit?
trebuia să am grijă de Cristal. Nu m-ai dezamăgit? E în regulă să faci greșeli, atâta vreme cât înveți din ele. Da, așa este. Mulțumesc, Sportacus. Cu plăcere. Mulțumesc, prieteni. Hei, Stingy, super treabă! Yay! Să cântăm Bing Bang. Bing bang, digi digi dong, ce frumos noi ne distrăm dansând, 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 dansând. Bing bang, digi digi dong, ne învârtim și ne înveselim. Știi ce înseamnă să dansezi? Fă ca mine, uite așa. Așa că sus, sus, cât mai sus, veselie am adus cu toții, toții, toții. Așa că sus, sus, cât mai sus, veselie am adus din nou. Versiunea în limba română a fost produsă de SDI Media în studiourile Fast Production Film.